Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Sunt Meme și ca de fiecare dată înainte de a începe, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Vin astăzi alături de voi pentru a vedea ce ne spune evenimentul de lună nouă din Săgetător. Vă rog să luați de aici informațiile care sunt relevante pentru voi. Vă mulțumesc pentru vizionare, pentru atenție, pentru că faceți parte din comunitate. Iar dacă mesajele mele vă inspiră într-un fel sau altul, vă invit cu drag să vă abonați și să apreciați acest clip. Haideți să vedem despre ce este vorba, pentru că avem o zi interesantă. Am vorbit deja despre ea și despre numărul 19 și deschid o paranteză, introduc în emisiune o informație care poate unora dintre voi vă dă de gândit. Ați văzut că noi atunci când călătorim cu avionul, plecăm de la o anumită poartă, ne îmbarcăm. Ne îmbarcăm, cuvânt care aparține de fapt zonei maritime, mergem către o poartă care are un număr sau un cod, folosim un passport, pașaport, port vine de la cuvântul poartă, are aceeași semnificație, deci practic în momentul în care călătorești cu avionul și nu doar cu avionul, cu trenul și așa mai departe, când iei o rută care are un număr, chiar dacă este o rută terestră, te aliniezi sau îți alegi o anumită frecvență. Tu călătorești pe o anumită frecvență și uite așa se suprapun, ce anume? Realitățile. Așa trăim noi în realități suprapuse. Când cineva călătorește spre New York și altcineva călătorește spre Berlin, intră practic pe frecvența egregorului creat, fie în New York, fie în Berlin. Și acolo realitățile, sigur că da, nu sunt similare. Oamenii din New York trăiesc o realitate, în timp ce oamenii din Berlin o altă realitate. Să ne întoarcem la luna nouă din Săgetător și la această dată de 19 avem arcana Soarelui, deci are legătură cu energia noastră vitală. Săgetătorul cu mintea înaltă. Este o zi care activează niște coduri, pentru că vorbeam despre pașaport și porțile de la care ne îmbarcăm, dar este ca și când am accesa o poartă subtilă. O poartă între cer sau plasmă, câmpul electromagnetic și inima noastră, vibrația noastră personală. Nu doar tranzitele astrologice vorbesc despre întâlnirea cu cometa 3i Atlas, ci întreg internetul vuiește, pentru că este un vizitator cosmic, să-l denumim așa, rar. Ne putem uita la acest eveniment ca la o punte dintre lumi, ca la o punte dintre realități, pentru că este un moment care se simte. Și de ce se simte? Păi noi avem pe orbita Pământului sateliți, nu, care funcționează pe tehnologie artificială, foarte mulți dintre ei, și cu siguranță toate aceste frecvențe vor interfera. Sateliții se ocupă de noi, de sateliți se va ocupa această cometă, acest vizitator cosmic, iar noi vom resimți energetic ceva, că nu știm noi despre ce este vorba, e partea a doua, dar mă aștept la ceva migrene, nu vedeți că toată lumea este răcită în acest moment, că umblă un virus, virusul acela din informație pe care puteți să le respingeți. Spuneți stop, virus, boală. Pur și simplu. Sunetul, cuvintele voastre în perioada ce urmează au foarte mare putere, și gândurile și emoțiile. Gândurile sunt ghidul vostru în perioada ce urmează, iar emoțiile harta. Și ce vă pot spune din emisiunea de ieri este următorul lucru. Am spus așa: nu putem face toate lucrurile deodată, ci pas cu pas. Avem energie cumulată puternic în Săgetător, soarele ne împinge către adevăr, către sens și către viziune înaltă. În energia Săgetătorului nu ne oprim la explicații logice, ci căutăm experiența profundă umană. Este o zi care ne amintește că viața noastră nu este izolată, ci parte dintr-un întreg vast. Sau ar trebui să ne activeze așa noi dorința și curiozitatea. Există o senzație subtilă că ceva mai mare se întâmplă în rutina noastră obișnuită. Se află ceva în fundal. Nu putem explica noi în cuvinte exact, dar veți vedea cum vă simțiți. Această cometă este un mesager.
nu știu în ce măsură, și dacă nu mă înșel, este al 3-lea obiect interstelar cunoscut sau observat de omenire de-a lungul timpului. Mercur și Venus de asemenea se regăsesc în Săgetător. Limbajul sensului, despre asta este vorba. Toată această energie ne dă glas gândurilor mari și emoțiilor sincere. Cuvintele nu sunt doar sunete, așa cum am menționat deja, ci devin declarații de adevăr, iar atunci când jumătățile de adevăr dispar și jumătățile de oameni. Marte este în Capricorn și aduce o forță calmă, disciplinată și matură. Este o perioadă pentru construcție conștientă. Nu putem face totul deodată, ci pas cu pas. Acțiunile făcute cu răbdare și cu claritate devin sau pot deveni structuri solide, durabile în timp. Trec testul timpului, timp ce Pluto continuă să dizolve structuri vechi de putere, de frică și de control. Jupiter amplifică nevoia de siguranță emoțională, apartenență și protecție. Transformarea care se produce acum nu este o pedeapsă pentru noi, pentru mine, pentru tine, ci o invitație către evoluție, un beneficiu, o binecuvântare. Este un fel de luptă subtilă între vechi, trecut, și nou, viitor. Putem începe să ne depășim limitele interioare, adică să ne deșteptăm, să căutăm informații, să gândim diferit, să ne schimbăm mentalitatea, să ne ascultăm vocea interioară, să cercetăm, să vedem ce spun cei din jurul nostru și să filtrăm cu discernământ și gândire critică informația. Să vedem ce ne spune și oracolul. O răscruce de drumuri, cam așa se prezintă această zi, iar prin luna nouă din Săgetător ne putem pune intenții. Putem accesa frecvențe înalte astăzi, putem să ne ridicăm nivelul de conștiință, putem să gândim mai elevat, mai profund. Avem sclipiri de geniu. Aici avem zăpadă, odihnă și contemplare. Este o perioadă și un moment oportun pentru a chestiona ceea ce știm și de ce lucrurile sunt așa cum sunt, pur și simplu. O ceașcă de ceai care te ajută să te dezgheți. Yin-yang, rece-cald. Deci pot fi situații pe care le traversăm sau care pot apărea în viețile noastre în perioada ce urmează, care ne invită să fim răbdători și să dăm dovadă de toleranță. Răbdare, toleranță, odihnă și contemplare. Să nu acționăm impulsiv, să ne gândim de 2 ori înainte, să chestionăm bine acțiunile, să ne întrebăm care este motivația din spatele acțiunii sau din spatele intenției noastre sau din spatele persoanelor cu care interacționăm. Ce ne motivează în esență? Un as de bâte, baston, care are și o rună aici, suport și încurajare. Aceia dintre noi, aceia dintre voi care vă opriți puțin din loc și vă puneți întrebări în perioada ce urmează, aveți sprijin și la nivel medical, la nivel de plan fizic, să vă regenerați. Se trece de la o etapă de îngheț la una de confort. Există o mână întinsă, există sprijin, există un sistem de suport care te poate ajuta, o persoană sau comunitatea din care faci parte. Acum ceva timp am menționat faptul că este cumva util să ne prindem într-o comunitate, să avem oameni în jurul nostru, pentru că anii ce urmează sunt complet diferiți față de ceea ce știm noi deja. Lumea se schimbă. Eucaliptul. Eucaliptul ajută la desfundarea nasului, mirosul sinuzita, conflicte pe zona olfactivă. Asta înseamnă în felul următor. Traversez o situație, întâlnesc o situație și nu-mi place cum miroase acest lucru sau adulmec. Sunt în căutarea cuiva, sunt în căutarea unui lucru sau în căutarea unei persoane și nu o găsesc. Adulmec o situație. Și îmi displace faptul că lucrurile nu-mi ies așa cum îmi doresc eu acum.
poate fi o alternativă. Pe de altă parte, este o perioadă prin care poți să începi să te eliberezi de aceste conflicte pe zona olfactivă, care sunt ca o limită în câmpul tău electromagnetic și în aura ta. Ce nu poți rezolva, lasă deoparte, nu te stresa cu lucrurile acestea, nu rămâne prins în trecut. Gândește-te, fii prezent acum, în momentul prezent, pentru că asta te va ajuta să ai un viitor mai bun, să îl creezi, să-l recreezi, să-ți schimbi realitatea. Vindecare emoțională, de la frig la cald, de la rece la cald. Știți jocul acela rece, cald? Te apropii de ceva cald, te apropii, ești aproape de a obține ce-ți dorești, ești aproape de a te vindeca, ești aproape de lucruri bune, de situații care se rezolvă. Ai încredere. Mesaje care vin către tine, oameni care îți întind o mână de ajutor, soluții permanente la provocări temporare, astfel încât să nu se mai repete o situație. Să vedem, pe zona de relații, plan material și emoțional. Pe zona de relații avem 6 de cupe, 9 de monede, magicianul și regele de monede. Aici, în primă fază, îmi vine în minte următoarea idee. Există o încercare de reconciliere și de împăcare cu cineva, o persoană care s-a menținut puternic, vehement și hotărât într-o poziție pe care acum și-o poate schimba. O persoană la care înainte poate nu avea acces, acum devine disponibilă, pentru că persoana respectivă, prin energia momentului prezent, devine un pic mai disponibilă, devine un pic mai matură, mai serioasă. Este cineva aici pentru tine. Cineva este aici pentru tine și este puterea ta interioară cea care poate schimba lucrurile. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care vă puteți aminti de niște momente din tinerețe. Amintirile acestea, care sigur că sunt amplificate de Jupiter din Rac, vă ajută să luați ce a fost bun acolo, momente frumoase din viața voastră și prin opoziția cu Pluton din Vărsător să vă transformați viitorul, pentru că viața, uite așa este, ca electrocardiograma, când sus, când jos. După îngheț vine căldura. Exact așa este și pe zona de relații în perioada ce urmează. Te recuperezi, te regenerezi, se calmează lucrurile, știi pe ce tărâm pășești, știi pe ce te bazezi și pe cine. Pentru aceia dintre voi care aveți relații deja formate, aici toată lumea are încredere. Fiecare se ocupă de ceea ce are de făcut în relația de cuplu. Regele de monede este arhetipul patern pe care te poți baza, pe care te poți sprijini, o energie masculină stabilă. Cam așa se derulează lucrurile. Abilitatea, capacitatea noastră a tuturor de a face lucruri care trebuie făcute și de a ne echilibra. Avem și un simbol al taurului, poate aveți pe cineva cu soarele în taur sau cu planete în taur, sau poate fi vorba despre resurse, stimă de sine, iubire, valori. Pentru alții dintre voi, voi cu familiile voastre recuperați ceva ce a fost pierdut. Ori vă regăsiți, ori vă faceți planuri să vă vedeți, ori vă regăsiți cu cineva din tinerețea voastră, ori aveți oportunitatea să vindecați ceva, să recuperați ceva. Aceia dintre voi care sunteți singuri, puteți întâlni pe cineva. 10 de bâte. Se trece de la etapa de epuizare la cea de stabilitate. A meritat efortul. Cineva merită efortul sau voi, în ochii cuiva, meritați efortul. Cineva va depune un efort pentru a confirma așteptările voastre, pentru a face ceea ce trebuie în ceea ce vă privește. Îndrăgostiții, o stare de echilibru, o alegere importantă. Sau este mai ușor decât sperați? Alegerea cuiva
este benefică. Voi alegeți ceva anume, ori unii dintre voi alegeți să vă îndepărtați de promisiunile cuiva, pentru că persoana respectivă rămâne la etapa de promisiune, ori unii dintre voi în acest moment este necesar să aveți încredere că lucrurile se vor construi pas cu pas, că nu poate fi făcut totul deodată, dar că până la urmă ajungeți acolo unde vă doriți. La nivel de plan material, pajul de bâte, regele de cupe, împăratul și cavalerul de bâte. Unii dintre voi puteți avea parte de o surpriză din partea șefilor. Pentru alții dintre voi este apreciere, recunoaștere. Pentru alții dintre voi este o perioadă în care, la nivel de plan material, așa în viața voastră, în rutina voastră, sunteți ocupați cu ai voștri copii, dar sunt emoții extrem de constructive. Vă puteți trasa noi intenții, să avansați, să progresați. Trasați-vă intenții înalte, trasați-vă obiective înalte pentru că le puteți atinge. Aveți energia, sprijinul, suportul, sănătatea și capacitatea să urcați ierarhic sau să vă dezvoltați profesional mai repede și mai bine decât credeți voi că o puteți face. Mult entuziasm. Ori obțineți niște beneficii materiale, ori aveți încredere că ceva poate fi recuperat, se poate întâmpla un lucru bun, ori aveți parte de înțelegere, sprijin și suport la locul de muncă, din partea cuiva care este relevant pentru voi în acel context. 2 de cupe. Parteneriate, contracte, înțelegere amiabilă. O situație care se reglează, se corectează, uite, pajul de monede ca și aici, printr-o înțelegere amiabilă, printr-o stare de prezență constantă. Cineva a observat efortul pe care voi l-ați depus de-a lungul timpului. Poate fi pentru unii dintre voi o iubire cândva apusă la locul de muncă, care se poate reactiva acum în funcție de poarta pe care o alegeți să vă îmbarcați, adică de frecvența voastră. Regina de monede. Foarte interesant. Aici avem regele de monede, aici regina de monede. O completare. Poate fi un act adițional, poate fi un bonus, o primă în perioada sărbătorilor sau poate fi acel moment din an în care vă faceți voi vouă un cadou și cadoul acesta vă întregește codul. Vă amintiți de niște vremuri bune, iar asta vă poate schimba viitorul, pentru că emiteți energetic diferit, intrați pe o altă frecvență. Este sprijin din partea cuiva, o propunere foarte interesantă, pentru care s-ar putea să fie necesar să aveți un pic de răbdare, dar lucrurile se vor înfăptui, se vor realiza. Iar emoțional vorbind, avem acest 10 de bâte, luna, 8 de cupe și cavalerul de spade. Emoțional vorbind, în perioada ce urmează, câștig de cauză au aceia dintre noi, aceia dintre voi, care își calmează emoțiile, care se odihnesc foarte mult, care își îngrijesc corpul și sunt atenți la gândurile lor. Pentru că noi manifestăm ceea ce gândim, ce simțim, nu ceea ce ne dorim. Cavalerul de spade aici vine cu conversații, vine și încheie, vine și vă ajută să mergeți mai departe, să depășiți o etapă care anterior a fost obositoare și confuză pentru voi și vă aduce o certitudine. Certitudinea faptului că dacă așa ați stabilit, așa rămâne. Ceva se stabilește, o conversație care are loc acum sau niște gânduri, niște planuri pe care vi le faceți, care pot căpăta formă în timp. Ceva este durabil în timp. Poate fi. Ceva poate trece testul timpului. Din nou regina de monede. Posibilitatea ca lucrurile să devină stabile. Scăpați de niște emoții care v-au însoțit o perioadă îndelungată. Căpătați încredere și aveți, sub o formă sau alta, o certitudine. Cavalerul de bâte, că puteți schimba niște lucruri. Vă regenerați la nivel medical.
Ați fost loviți în plexul solar. Plex solar despre care am vorbit ieri în emisiune. Din păcate nu a ajuns înregistrarea la voi, dar am spus în felul următor. Plexul solar înseamnă încredere, vitalitate, relația eu cu mine. Când eu cred că reușesc, când eu cred că pot, pot. Lucrurile, dacă se întâmplă bine în imaginația voastră, se întâmplă bine și în exteriorul vostru. În mintea voastră, dacă voi câștigați o luptă și aveți succes, și în realitatea voastră câștigați o luptă și aveți succes. Voi încerca să încep să filmez zodiile, însă în timpul meu, nu totul deodată. Voi avea și eu treburi în perioada ce urmează de făcut, dar încet, încet voi posta și zodiile pentru luna ianuarie. Yarrow, o plantă foarte interesantă, foarte bună, ajută la întinerit, ajută la elasticitate. Învățați lucruri noi sau ar trebui să învățați niște lucruri noi sau descoperiți niște lucruri pe care nu le știați anterior, iar aceste informații vin și întregesc o poveste, vin și vă ajută să vă schimbați perspectiva, vă ajută să accesați mintea înaltă, să fiți foarte înțelepți. Iubire, curaj și vindecare. Puterea care sudează o relație, un contract. Dacă sunteți antreprenori, o schimbare este necesară. Viitorul, o schimbare care vă poate ajuta în viitor, dar trebuie să fie pentru viitor, nu ca și în trecut, nu ca și până acum. Echilibru emoțional, chiar dacă v-a fost greu, a fost, dar ce bine că ați reușit. Exact așa, trecutul și viitorul sunt față în față. Racul reprezintă trecutul și vărsătorul viitorul. Ce alegeți? Și va fi foarte interesant. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ești înzestrat, talent născut, ai o aptitudine, ai o abilitate înnăscută să faci ceva, nu te îndoi de tine, intri în rezonanță cu cineva. Te gândești la un lucru și lucrul acela este posibil. Pentru unii dintre voi mesajul spune în felul următor. Lasă în trecut ce-au făcut alții, ce-au spus alții în anumite situații. Situațiile respective au fost temporare. Trăiește în prezent. Eliberează-te de trecut. Detașează-te de o conversație, de ceartă, de ceva ce te-a necăjit anterior. Pentru că, uite, ai acum prilejul să spui și ce ai de spus sau ai acum prilejul să pășești către o nouă poartă, într-o nouă etapă. Putere, foarte multă putere. Numărul 25 are legătură cu contracte, dar și cu conștiința universală, cu iubirea necondiționată. Nu te mai condiționa, nu mai condiționa. Orice spui despre tine, orice spui despre alții și este legat de trecutul tău, te încurcă. Rămâi în prezent, gândește-te la viitor, dar prin tot ceea ce faci în prezent, conștient. Prosperitate, regenerare la nivel financiar, ceva neașteptat la nivel financiar, dezlegarea dulce, pentru că dulciurile au legătură cu insulina și insulina cu ficatul, ficatul cu furia, înseamnă în felul următor, pentru noi toți în perioada ce urmează, eliberare de furie, eliberare de stres, de necazuri, de durere, de situații complicate care vă trag în jos, se învârte roata, se schimbă direcția. Uite, de la o povară, aici avem o cămilă, către anul viitor, calul de foc. A fost greu, dar de la anul trebuie să ții pasul, vei fi mai ușor, vei avea mai multă putere, mușchi, sănătate, să te miști în direcția dorită. Pentru că se încheie acesta nouă și vechea lume. Iar tu trebuie să rămâi calm și să-ți vezi de treaba ta. Regenerare la nivel financiar. Unii dintre voi ar fi ideal sau indicat să fiți atenți unde aveți scurgeri financiare și care este gândirea voastră despre bani. Dacă spuneți că nu aveți, așa rămâne. Bucură-te și odihnește-te, relaxează-te. Sunt câteva zile în care
Indicat este, ca să nu spun trebuie, să fim bucuroși și să avem vibrația sus. Începe o nouă lume, despre care voi vorbi în curând, așa cum știu eu, așa cum pot eu, pentru că multe lucruri nu le pot spune aici. Și cei puternici vor fi cei dintâi, cei care își controlează emoțiile, cei care știu cine sunt. Vă mulțumesc frumos! Vă doresc să aveți o zi minunată, ori de câte ori am ocazia vin alături de voi, să fiți bine oriunde vă aflați în această lume și să ne auzim cu bine data viitoare. Pa, pa!